Domnul Basarab. Vreau să-i mulțumesc pentru primare din Basarab. A venit la noi în București, la fundație, și datorită dânsului am ajuns aici. Нас, точнее меня и Светлану за то, что мы были в Бухаресте, и благодаря нам удалось связаться с членом Совета. И господину Октавиану Русу, который сейчас, к сожалению, не может быть членом Совета, он в Лондоне. Vreau să-l evidențiez și pe colegul nostru, George Arază. Nu știu dacă mai e pe aici. E alături. Curatorul acestei expoziții. Curatorul expoziției acestei, George Arază. Sunt foarte emoționată pentru că am primit atâtea semne cumva din partea bunicului, din partea epocii respective, actul de botez al mamei, scrisoarea bunicului către metropolitul Visarion, domnul care a vorbit înainte și mi-a spus de Ana Maximez, era Ana Maximez, familia noastră, Madonna Bucovinei, care, fiind pusă în magazinul muzica de pe Calea Victoriei, a blocat traficul pe care Victoria atâta de frumoasă, la lucrare. Din păcate am ajuns la Köln. Și ca să o cunoașteți pe Ana Maximez în persoană, era o mare realizare. De asemenea, a fost foarte emoționant faptul că am cunoscut doi copii al unui băiețel pictat de bunicul. Deci bunicul a pictat un băiețel singur pe lume, săracul, care era orfan și acest băiețel a reușit, a făcut o familie și doi băieți foarte vânjoși, care acum au venit să-mi spună, noi suntem fii acelui băiețel, care avea 10 ani când a fost pictat. Foarte emoționant. Și ea. Și o să vă mai și mai bine. Și la se de la început. Da, e foarte emoționant. Nu, cred că nu m-am gândit peste câte emoții voi da, nu nici nu am venit și cel mai super. Mulțumesc, doamna de care conduce arhiva, extraordinar ce ați găsit și faptul că v-ați ocupat o perioadă atât de lungă de timp, ați fost la București, e că e o preocupare constantă pentru un subiect. Paralel. Am simțit o atmosferă specială astăzi, efervescentă, ca să zic așa, nu știu cât de des iar atmosfera asta încerc n-auți. Dar cred că este o atmosferă specială într-un loc special, într-o sală specială. Se pare foarte pozitivă sala și foarte frumoasă. Și răgea frumosii, fondul plăvând de alea zău este tu. Simt colegul, zrumunii, simt tot de pe mama,